Bună ziua! Aș vrea să vă prezint un A-frame de 200 de metri pătrați construiți. Este în curs de construcție. Suntem la etaj, unde, așa cum se poate vedea, avem casa scării, după care două dormitoare, cel din dreapta care este un pic mai mic, dar care vine cu o fereastră de mansardă, zicem noi, lumină suficientă, după care dormitorul care este un pic mai mare, după care baia care deservește cele două dormitoare. Da? Aici este scara de acces care face legătura cu mansarda și aici este open space-ul de la living. Așa arată la momentul ăsta. Suntem în curs de placare cu lambriu. Să zicem că este un lambriu un pic atipic, este un lambriu de pin antichizat. Iese fibra în relief. Da? Culoarea natură. Cam așa arată în stadiul ăsta. Urmează și panourile 3D, acolo unde se vede zona încă neplacată de USB.